Petru Cup Hâncești versus Spartanii Selemet. Mâine, ultimele două meciuri ale rundei. Urmărim însă această acțiune, Ambros spre Sergiu Plătică. Urmează centrarea, Niki Kleșenko, gol! 1-0. Niki Kleșenko deschide scorul în minutul 23. Vedem această fază. A urmărit balonul Sergiu Plătică și din centrul careului de 16 metri, Niki Kleșenko deschide scorul. A șutat bine și este 1-0 în favoarea Petru Cubului. Așadar, deschidere de scor aici la Hâncești, la mijlocul primei reprize. Urcă liniile Petru Cubul, minge spre Vladimir Ambros. Ambros, de data aceasta, cred că este penalti dictat de Andrei Diordiev. Ambros aproape să dubleze avantajul formației sale și 2-0. Nicio emoție pentru Vladimir Ambros, care majorează avantajul echipei sale. A jucat mingea cu mâna Ocante. Acest lucru însă nu contează atât de mult. Peste mai puțin, cred că de un minut, s-a dictat acest penalti portarului Victor Buga, care încearcă să-l pună în această acțiune pe Roman Șumchin în fața sa. Șumchin preferă o pasă și gol! Contraatac ce se încheie cu golul de 2-1. Mult mai disputată. Să vedem dacă vor rezista acestui ritm fotbaliștii echipei din Selemet. Petru Cubul este o echipă redutabilă. Trebuie să fie atenți și în apărare. Jucătorii echipei oaspete, 3-1 marchează Vladimir Ambros. Iată, Cornel Cotogoi, nu este offside, mingea recentrată și din câțiva metri înscrie Vladimir Ambros. L-a scăpat din marcaj Alexei Ciopa pe Vladimir Ambros. Izbutește dubla și ajunge la 4 goluri în această ediție de campionat. Talismanul Petru Cubului, Vladimir Ambros. Urmează centrarea cu Adjo în luft al acestuia. Mingea rămâne însă în apropierea careului Petru Cubului. Urmează o nouă centrare și este în cele din urmă, prieteni, 3-2. Marchează Daniel Moisei pe final. Meci spectaculos, Vladimir Ambros, autorul la 2 goluri, în total șuturi, 15-6 pentru Petru Cubului.